Bună ziua! În precedentul video am vorbit despre femeile care caută un bărbat foarte înstărit, foarte bogat și o astfel de căutare este un fel de prostituție mascată. Dar să nu dăm vina pe doamne, deși majoritatea bărbaților se plâng de așa ceva. Să dăm vina și pe noi, domnii, care abordăm femei necunoscute, care scriem la femei pe care le cunoaștem mai puțin, niște lucruri mai detaliate așa, mai nu neapărat porcoase, dar unele destul de intime, le abordăm într-un mod intim. Slavă Domnului că dacă ne uităm pe stradă, sunt puțini bărbați care totuși fac chestia asta, dar sunt în creștere. Și în momentul în care un bărbat face treaba asta, practic lovește nu neapărat în instituția căsătoriei, cât în instituția relației de lungă durată. Pentru că în felul ăsta, în mod artificial, îi se creează femeii abordate un anturaj lărgit, îi se lărgește artificial anturajul. Da? Și porem unul dintre pretendenții la o relație cu ea. Și în felul ăsta îi creăm așteptări mai mari decât un bărbat de nivelul ei intelectual, social, emoțional, spiritual îi poate oferi. Și în felul ăsta, în loc să repare relația, ea preferă să meargă la următorul. Deci, practic, în momentul când noi abordăm o femeie necunoscută pe stradă, nu facem decât să întoarcem cumva asupra propriei noastre relații acțiunea asta, ca o dedublare. Da, practic un alt bărbat face același lucru cu partenera noastră. Și asta va deveni, până la urmă, o întoarcere la sălbăticie, când majoritatea femeilor preferă să fie amantele unuia singur, care evident că le neglijează, ele suferă, dar dacă iau în considerare faptul că infidelitatea devine o regulă, ele preferă să stea o perioadă mai scurtă, fericite, lângă un astfel de bărbat potent financiar, decât să stea o perioadă mai lungă lângă unul care li se potrivește, dar care are niște gânduri din astea de a avea mai multe amante. Și iată că în felul ăsta instituția căsătoriei și a relației de lungă durată, a relației stabile, este periclitată. O zi faină!